voi prezenta într-o carte. Deci alege o carte care arată o cameră, pune jos și împarte pachetul în două părți. Deci, pune cartea ta, lege pe un capăt, pune aici pe partea, capătul, nu contează unde. Deci, eu voi da cărțiuna câte una, iar tu îmi vei spune stop. Spune stop unde vrei. Stop. Stop? Da. Privește. Aici este un 7, dar putea să cadă la un H, putea să cadă la un 8, deci 7. Număra 7 cărți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci, vedeți că este cartea ta. Vreau să vă spun că nu am nicio preparație pentru acest truc. Deci, like, subscribe, tot așa. Pa, pa!